An la rând, povestea era simplă și comodă. Bitcoin nu face nimic, doar stă acolo și își păstrează valoarea. Îl cumpărai, îl puneai deoparte, poate pe un cold wallet, și îl lăsai să doarmă alături de speranța că, într-o zi, lumea își va da seama cât de limitată este oferta lui și cât de puternic este conceptul de bani care nu pot fi cenzurați. Era o poveste liniară pe care o puteai explica în câteva propoziții la o cafea. E ca aurul, doar că în format digital, ușor de trimis, imposibil de multiplicat după bunul plac al cuiva. Dar Bitcoin, înainte să fie aur digital, a fost un manifest. A fost un fișier PDF trimis pe un mailing list anonim, într-o perioadă în care lumea încă își lingea rănile după criza financiară. A fost o idee care spunea pe scurt: nu mai vrem un sistem în care câțiva oameni apasă un buton și decid cât valorează economiile tuturor. Vrem bani care să aparțină matematicii, nu politicii. Mulți s-au oprit aici cu înțelegerea lor și ani întregi au fost mulțumiți cu asta. Numai că internetul nu știe ce înseamnă stop. În timp ce Bitcoin rămânea robust, conservator, aproape încăpățânat în simplitatea lui, în alte colțuri ale lumii cripto explodau experimentele. Împrumuturi descentralizate, burse automate, NFT-uri, jocuri on-chain, tokenizare de active reale, protocoale de lichiditate și un întreg vocabular nou, care se năștea aproape în fiecare ciclu de piață. Ethereum și alte rețele deveneau terenuri de joacă pentru dezvoltatori, iar acolo apărea DeFi, cu tot entuziasmul și toate riscurile lui, în timp ce Bitcoin părea să rămână o rocă masivă, stabilă, dar inertă. La un moment dat, întrebarea incomodă nu mai putea fi ocolită. Dacă Bitcoin este cel mai testat și mai sigur lanț, de ce toată inovația se întâmplă în altă parte? De ce aurul digital nu și-ar putea avea propriile unelte financiare, propriile contracte inteligente, propriile protocoale, propriul DeFi, sau, cum a început să fie numit acum, propriul BTC-fi? Răspunsul ușor era, pentru că așa a fost proiectat, să fie simplu. Răspunsul greu, cel care i-a provocat pe cei mai buni dezvoltatori, a fost: hai să vedem dacă putem construi ceva peste această simplitate, fără să o stricăm. Aici intră în scenă ideea de Layer 2. Gândește-te la rețeaua Bitcoin ca la un drum național construit acum mulți ani. Solid, bine făcut, rezistent, dar gândit pentru alt tip de trafic. Nu vrei să-l spargi, nu vrei să trimiți buldozerele peste el în fiecare săptămână doar ca să-ți încapă încă o bandă, pentru că toată forța lui stă în faptul că e previzibil și stabil. Ce poți face, în schimb, este să construiești o autostradă deasupra lui, un nivel nou, suspendat, care preia fluxul rapid, experimentele, schimbările de direcție. Aceasta este logica Layer 2-urilor Bitcoin. Proiecte precum Stacks, Babylon, Cordao și altele încearcă să ancoreze securitatea în lanțul de bază al Bitcoinului, dar să mute inteligența, să mute logica aplicațiilor, a contractelor, a produselor financiare, într-un strat superior. Pentru utilizatorul final, asta înseamnă că nu mai ești limitat doar la cumpăr și țin. Poți să depui BTC ca garanție într-un protocol, să iei împrumuturi, să intri în pool-uri de lichiditate, să folosești burse descentralizate care, în spate, trag forță din aceeași rețea Bitcoin pe care o credeai doar un save digital. Schimbă decorul. Nu mai ești în fața ecranului, ci într-o sală de consiliu, într-o corporație mare, cu pereți de sticlă și vedere spre un oraș aglomerat. La masă, oameni în costume, laptopuri deschise, grafice cu inflația pe ecran, slide-uri despre riscul valutar, planuri de 5 ani. Directorul financiar deschide o prezentare care, dacă ar fi apărut în 2015, ar fi părut o glumă. Digital Asset Treasury. Vorbește despre modul în care tot mai multe companii încep să ia în serios ideea de a păstra o parte din rezerve în Bitcoin, nu ca să joace la bursă, ci ca să aibă un activ rar, greu de confiscat, global și independent de deciziile unei singure bănci centrale. Nu punem toate ouăle în același coș, explică el Consiliului. Nu renunțăm la numerar, nu renunțăm la titlurile de stat, dar adăugăm un strat nou, BTC. Dacă moneda locală se depreciază, dacă dobânzile reale devin negative, partea asta din trezorerie poate funcționa ca o plasă de siguranță. Pentru oameni obișnuiți cu dobânzi fixe și cash flow-uri previzibile, e un șoc cultural.
Pentru ecosistemul Bitcoin însă este un moment de cotitură. De la experiment născut pe un forum anonim la activ, care intră în prezentări oficiale, în strategii de risc, în structura financiară a unor companii reale. Aceste două mișcări, puse una lângă alta, dezvoltarea Layer 2-urilor și creșterea deținerilor instituționale, conturează ceea ce tot mai mulți numesc BTFE. Nu vorbim despre încă un token miraculos promis la fiecare ciclu de bull run, ci despre folosirea Bitcoin ca infrastructură financiară. Credite garantate cu BTC, produse cu randament bazate pe comisioane și fluxuri din rețea, instrumente derivate care se decontează în Satoshi, tokenizare de acțiuni sau obligațiuni care își găsesc finalul de cont în același ecosistem. Pentru cine a rămas mental în 2013, toate acestea par erezie, o trădare a ideii de început. Pentru cine privește atent, sunt un pas logic. După ce ai bani tari, următorul pas este să construiești finanțe solide deasupra lor. Aici poți să-ți pui un mic test de trezire. Întreabă-te sincer, dacă mâine ți-ar lua cineva toate altcoinurile din portofoliu, dar ți-ar lăsa doar Bitcoin și acces la ecosistemul lui de Layer 2, ai ști ce să faci? Ai ști unde poți bloca BTC pentru a obține randament? Ce protocoale sunt considerate mai sigure? Cum poți folosi acele monede ca garanție pentru un împrumut? Ce riscuri îți asumi? Sau, pentru tine, Bitcoin este încă doar un număr pe ecran, pe care îl verifici compulsiv de fiecare dată când piața scade, sperând că o să-și revină el cumva. Desigur, poți ignora toată această evoluție. Poți repeta la nesfârșit: Bitcoin e doar aur digital, nu mă interesează nimic altceva. Dar atunci riști să pățești ce pățesc mulți oameni dimineața, când sunt permanent obosiți, și cred că așa e normal. Ajung să se obișnuiască cu propria lor limitare. Piața însă nu așteaptă. În timp ce tu dai din umeri și spui, nu mă complic, alții construiesc. Soluții de plată instant, punți către alte rețele, protocoale de lichiditate, produse pentru companii, infrastructură pentru bănci. Toate, într-un fel sau altul, sprijinindu-se pe aceeași bază, BTC. Dacă vrei să înțelegi nu doar prețul, ci direcția în care se mișcă acest ecosistem, ai nevoie să-ți schimbi perspectiva. Nu mai privi Bitcoin doar ca pe o monedă pe care o cumperi și apoi o uiți într-un wallet. Începe să-l vezi ca pe un fel de ISMS, sistem de operare financiar minimal. Un nucleu mic, foarte sigur, peste care se instalează aplicații tot mai complexe. BTC este numele pe care îl dăm acestei lumi noi, în care aurul digital nu mai stă doar în seif, ci începe să lucreze. Circulă, este împrumutat, servește drept colateral, devine bază pentru modele noi de afaceri și pentru produse pe care, acum câțiva ani, puțini și le puteau imagina. Iar dacă genul acesta de povești te ajută să pui cap la cap ce se întâmplă în cripto, merită să faci un pas mic, dar concret. Abonează-te la canal, apasă pe like, activează notificările și, mai important decât toate, începe să-ți pui întrebări mai bune despre Bitcoin. Aici nu vom urmări doar graficele și nu ne vom opri doar la preț. Vom urmări maturizarea ecosistemului, pas cu pas, cum iese din adolescența speculației și intră în vârsta în care devine infrastructură financiară pentru o generație întreagă de produse.